Seară binecuvântată, bună seara, dragi prieteni, bună seara tuturor celor care aveți încă memorie, memorie de suflet, memorie legată de mari oameni și înaintașii noștri, de geniile și sfinții poporului pe care i-am cunoscut și pe care nu i-am cunoscut. Bună seara tuturor celor care în această seară vreți să vorbiți despre Părintele Gheorghe Colțea. Bună seara tuturor celor care în această seară aveți dorul aprins pentru Părintele Gheorghe Colțea. Bună seara din singurătate, pentru că de când Părintele Gheorghe Colțea a plecat și de când emisiunile noastre atât de frumoase nu mai răsună ca altă dată, pot spune că un fior de singurătate se plămădește și în sufletul meu zilnic. Pentru că trăiesc un fel de pustiu, nu atât prin lipsa dragostei și a, să spunem, a lucrurilor frumoase în viață, cât din pricina faptului că sunt tot mai puțin cei demni. Acum câteva minute am vorbit cu Aurelian Popa, un luptător în timpul pandemiei, și ne-am propus ca miercuri seara să revenim în luptă cu un titlu interesant despre smerenie și demnitate, și poate că acesta ar fi fost titlul care trebuia să-l punem în această seară când vorbim despre Părintele Colțea, pentru că și demnitatea și smerenia se au făcut casă bună în sufletul său, în sufletul său darnic, în sufletul său iubitor de oameni, în sufletul său de preot, părinte, bunic, de om care și-a dus toate dorurile și toate simțămintele și le-a pus în slujba poporului. Un irepetabil și unic Gheorghe Colțea, care nu se va mai naște multă vreme, pentru care nu vreau în această seară, sau care nu vreau să-i creez o imagine neapărat hieratică. Eu o să spun doar ceea ce simt. Iar dacă dumneavoastră vreți să fiți împreună cu mine și veți distribui această emisiune și îmi dați dreptate în ceea ce vă voi spune, și puteți chiar completa cuvintele pe care eu le spun prin mărturisiri personate, iată cum face doamna Florin Mușat, care spune Părintele, Dumnezeu să-L odinească pe Părintele Gheorghe Colțea, îi mulțumesc lui Dumnezeu că l-am cunoscut și am primit binecuvântare de la dânsul. Iată o primă mărturisire vie, puternică. Astfel de mărturisiri vreau din cuvintele dumneavoastră, pentru că trăim clipe în care Părintele nu mai e printre noi, clipe în care unii l-au uitat, clipe în care încă oamenii vorbesc la superlativ și pe bună dreptate, așa cum trebuie să vorbească, dar sunt și denigratori, pentru că Părintele a avut foarte mulți dușmani, a avut oameni care nu i-au înțeles lupta și care acum după moarte încearcă să scormonească orice, să facă orice, dar orice, numai ca să-i denicreze imaginea, pentru că era un preot iubit. Și vorba unui prieten de-al meu, după ce vom pleca și noi din această viață, o să înceapă și după noi discuțiile despre părțile noastre mai puțin bune, pentru că așa e la noi, la România, când pleacă un om de geniu, un om care și-a dăruit viața și a fost iubit, și-a dăruit-o oamenilor și a fost iubit de oameni, ei încep oamenii mici, oamenii care doar ei cred că sunt mari, care nu pot să îmbrățișeze un om și care n-au cum să iubească oameni, pentru că în felul lor de a fi n-au dragoste, n-au decât interese de funcții, interese de a se ridica pe cadavrele altora, dar nu vor putea niciodată să aibă, să simtă, să trăiască și să primească acel statut extraordinar pe care Părintele Gheorghe Colțea l-a avut nativ. L-am cunoscut din perioada studenției, din chiar prima zi de școală, din prima sa zi în care a fost student la teologie. M-am dus direct la el, pentru că auzisem că a fost un elev la seminarul teologic din Cluj, un seminarist de excepție. Auzisem că are o voce fantastică, senzațională. Auzisem că vocea sa este incredibilă și ca volum, ca putere, ca nuanță, a fost unică în
în ansamblul, să spunem noi, sau în istoria Seminarului Teologic Ortodox din Cluj, toată lumea vorbea la Sibiu că va veni studentul Colția după ce termină seminarul de la Cluj și va veni un om de o capacitate deosebită intelectuală. Și când l-am auzit cântând în catedrală, în prima seară, ca student la teologie, el venise la Sibiu, m-am apropiat de el, i-am întins mâna, m-am prezentat și de atunci am devenit prieteni nedespărțiți. A fost foarte apropiat în familia mea, a fost atât de apropiat încât serile le împărțeam, el student, eu încă elev, apoi am plecat la Cluj, la seminarul teologic, îl primeam în casă și l-ascultam ore întregi cum vorbea, făcea teologie, vorbea de filozofie, cânta, am învățat foarte multe cântece de la Părintele Colțea, l-am iubit extraordinar de mult și cred că l-am avut în suflet nu doar ca pe un prieten, ci l-am avut poate chiar ca un alt suflet al meu. L-am simțit întotdeauna sincer. Mi-au plăcut oamenii sinceri. Nu mi-au plăcut ipocriții niciodată, pentru că ipocriții umplă pe la spate. Și mai ales după mutarea la cele veșnice ale Părintelui Colțea, sunt mulți ipocriți care vorbesc despre faptul că Părintele Colțea ne-ar fi împărțit 9 bani ca să-i facem o imagine frumoasă publică. O știe Dumnezeu că n-am primit niciodată așa ceva. Noi l-am iubit pe Părintele Colțea din suflet și n-am primit și nu vom primi niciodată, pentru că noi nu ne-am înjit în viață, am rămas cu demnitate. Dar în micinea lor sufletească merge până acolo încât să creadă că totuși părintele și-ar fi cumpărat titlurile, capacitatea de a intra la televiziunea Trinitas sau la radio Trinitas sau pe pagina Lumina Lină Sibiu prin astfel de prin donații sau prin bani, care este incredibil. Este incredibil și chiar îi provocăm pe acești oameni care îmi spun să vină în fața justiției pentru că nici nu s-a răcit Părintele Colțea bine și au început trepădușii din jurul lui, care culmea mai vorbesc și la festivitățile de amintire a Părintelui Colțea în Gura Mare și vorbesc laudativ. Este incredibil și noi le declarăm pe această cale nu dialog, ci rezistență și apologie, pentru că de acum încolo au o problemă cu noi. Cu cine suntem noi? Eu și Părintele Colțea suntem încă în viață, chiar dacă Părintele Colțea este de dincolo. Și așa cum în pandemie nu ne-am dat deoparte în fața purtătorilor de virus, de mască și de manipulare, și am ieșit în față riscând, în fața poporului și în fața tuturor celor care ne-au osândit încă de atunci la moarte și ne-au osândit la multe lucruri. Noastră nu știți cum am fost amenințați, cum s-a propus moartea noastră, cum s-au propus atacuri la viața noastră. Nu intrăm într-o teoria conspirației, dar vorbim pe lucruri foarte clare și foarte certe care s-au întâmplat în timpul pandemiei, când noi eram vocali și le spuneam oamenilor să își dea viața pentru a rămâne în biserică, pentru a putea să ducem mai departe statutul nostru al bisericii așa cum trebuie dus, pentru apărând ființa națională și patriotismul într-o perioadă în care țara a fost vândută și nu mai este vorba Părintelui Colțea nici măcar o colonie România. Da, Romica, într-adevăr, ai dreptate, puteai sta ore în șir să-l asculți fără să te plictisești. Chit că unii mai stingeau lampa când îl invitau în biserici să vorbească, pentru că spuneau, vedeau câtă priză are la lume și după 3 ore oamenii nu se mișcau din gura lui. Aș vrea să văd și eu cine mai vorbește așa și oamenii să nu plece după 3 ore. Vezi, asta durea. Asta îi durea pe foarte mulți. Asta îi durea și invidia a fost moarte, pentru că oamenii construiți din piese de puzzle, oamenii care sunt fragmentați în interior, în sufletul lor, oamenii care n-au putere sufletească să construiască nimic în lume, oamenii care tind doar după bani și după funcții, oamenii aceștia care se folosesc și că de acte și de dovezi, sunt curios, ca să spună anumite lucruri importante, spunând despre oameni, nu vor putea niciodată, cum am spus, să spună un cuvânt de dragoste unui om și un cuvânt de suflet. Părintele Colțea și-a câștigat statutul său prin sute de emisiuni. Îmi pare rău că s-a spus că a făcut 150 de emisiuni într-un loc. Eu am făcut, am 400 de emisiuni cu Părintele Colțea, pe care le avem înregistrate, înmatriculate, să spunem așa. În statistica studioului nostru Radio Trinitas avem 400 de emisiuni
radiofonice cu părintele Gheorghe Colțea și peste 200 de emisiuni online pe care le-am făcut și care au fost lucruri, mărturisiri de credință și mărturisiri extraordinare. Am spus mereu adevărul. Am spus mereu adevărul despre viață. Nu spun că părintele Colțea nu fi avut și el, să spunem noi, anumite părți care puteau fi discutate și interpretabile ca toți, dar în fața sau în anumite momente ale istoriei, când e greu, în anumite momente când, în general, oamenii se compromis să ajute oameni, în anumite momente ale vieții când simți că totuși cineva te ajută interesat sau când cineva face anumite lucruri doar pentru un interes material, Părintele Colțea, tocmai că a venit și făcea mărturisire, fără a avea vreun interes din tot sufletul, pentru că, nu vă supărați, iertați-mă, dragi prieteni, cine își riscă viața? Așa cum își risca Părintele Colțea și cum vorbea cu atâta însuflețire. V-am spus, Părintele a avut și exagerări. Uneori este adevărat lucrul acesta. Poate în anumite momente pentru unii, nu pentru mine. Pentru unii au spus, da, în anumite momente Părintele poate, să spunem noi, forța metafora. Dar aceste lucruri nu se discută astăzi când, dacă stai să iei tot ceea ce a făcut acest om, contribuția lui majoră la dezvoltarea patrimoniului material, al vieții, al parohiilor noastre, al protopopiatului Bran Zărdeș, pe care el este practic tictorul acestui protopopiat, omul care întotdeauna a ctitorit dincolo de protopopiat și în protopopiat cu foarte multă nonșalanță, cu foarte multă dărnicie, cu foarte multă inteligență, cu foarte multă rațiune. Omul care a vorbit mereu de statutul preotului cu demnitate și s-a comportat și a slujit cu demnitate. Omul care a adus în biserica de la Moeciu de Jos peste 200 de sfinți. Și chiar vă rog să distribuiți această emisiune, să o puneți și pe paginile dumneavoastră, pentru că în această seară vreau să-l omagiem pe Părintele Gheorghe Colțea în calitățile lui extraordinare, gândindu-ne la faptul că din păcate există multă uitare, gândindu-ne la faptul că din păcate, și cu acest lucru nu sunt de acord niciodată, Părintele Colțea nu este lăsat să se odihnească în pace și în suflet și din păcate nu avem cuvenita responsabilitate și frumusețe de suflet ca să vorbim de un om pe care nu-l vom mai putea niciodată reface și repune în viața noastră în general. Mă gândeam, Doamne ferește de o pandemie, Doamne ferește de o nouă încercare, nu știm cine va mai ieși în față să ne sprijine când Părintele ieșea și spunea, românilor fiți tari, că se petrece o manipulare asupra vieții noastre. Și a ieșit întotdeauna pe față, împotriva celor care încercau să introducă medicamentele acelea, vaccinul și toate, cu forța, cu forța, atenție. N-a vorbit niciodată Părintele despre valoarea sau non-valoarea unor lucruri. E adevărat că în ironia sa îi se părea de multe ori ciudat cum unii iau medicamente și se îmbolnăvesc după aceea sau se vaccinează și după aceea capătă boala împotriva căreia s-au vaccinat. Era ironic și spunea, la ce să mai faci lucrul acesta? Dar când așez pe niște oameni ca într-o lepră, când pe niște oameni care au avut forța și demnitatea de a spune nu, și de a-și trăi libertatea și de a-și câștiga libertatea, ea i-a aruncat pur și simplu într-un țarc, într-o rezervație, într-o leprozerie, cum eram noi cei care nu ne vaccinasem și ieșeam anul trecut pe vremea aceasta, ieșeam în Piața Mare sau pe la Dumbrava, când numai pe acolo ne lăsau să protestăm, înfruntând, nu neapărat insultele, dar poate amenziile jandarmilor, a poliției și a celor care, cu obediență, slujau unui sistem bolnav și corupt, care primea ordine din străinătate. A unui sistem care continua să stea în genunchi în fața unor stăpâni ai lumii, unor stăpâni ai lumii care au făcut din țara aceasta, România, o colonie și ultimul cuvânt al părintelui Gheorghe Colțea a spus, Părinte Cătălin, în păcate România nu mai e nicio colonie. Ultima noastră emisiune, sau ultima emisiune cu Părintele Colțea n-a fost la Antena 1, n-a fost la ProTV. Cu respect pentru cei care au făcut emisiuni televizate extraordinare cu Părintele Colțea.
Ultima emisiune cu Părintele Colț a făcut-o Părintele Cătălin Dumitrean împreună cu Maria. Noi am fost cei care am realizat ultimele întâlniri aproape săptămânale la Părintele Colț, ne-am deplasat, parcă a fost o premoniție, nici nu știu. A fost ceva incredibil. Ne-am dus să-l filmăm mai mult ca niciodată. De ce? Pentru că Părintele vrea să realizeze o carte. 12 convorbiri. N-am apucat să facem decât vreo 4 sau 5. Una despre dragoste, una despre fericire, iar ultima care s-a întâmplat să fie, Doamne, ce simbolică a fost, vă dați seama, chiar în Munții Buceci, când ne-am dus într-o dimineață, l-am luat pe Părintele Gheorghe Colțea, eram oaspeții dânsului, întotdeauna ne primea cu drag în casa lui, acolo ne vorbea, era extraordinar, ca să stai cu Părintele să-l asculți ore în șir. Era musafirii lui de drag, un om care, cu care ne rugam împreună, cu care vorbeam. Și dimineața am urcat sus, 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 în muntele Buceci, acolo unde părintele scosese sfinți din pământ, pe Antonie Munteanu, pe Mihail Bădilă și pe pusnicul necunoscut. Și în fața bisericuței de la peștera Ioan Micioae am făcut ultima emisiune, aceea este ultima emisiune, chiar cu 2 zile înainte de moarte. Da, și mie mi-este dor de Părintele Colțea. Scrieți și dumneavoastră dacă vă e dor și în ce fel vă este dor de Părintele Colțea. Și Părintele vorbea despre acești sfinți care s-au autopropus cumva în viața lui să vină, pentru că numai omul acesta avea înțelepciunea și inteligența necesară și capacitatea să perceapă un dat divin de sus. Omul acesta pe care l-am filmat și în pădure, când ne-a cântat atât de frumos, când ne-a pus să spunem lucruri frumoase, când luam apă din izvor și îl filmam pe Părintele Colțea, eu stăteam lângă el pe piatră, Maria filma, și acolo era ceva deosebit, adică o stare de... Stăteam lângă un om care habar nu aveam în momentul acela că își trăia ultimele clipe de viață. Și ne vorbea de părinți și ne vorbea de părinții lui, de cum au rânduit o stână în tinerețe acolo și din stâna aceea au crescut atâția copii. Am fost în locușorul acela sfânt și parcă îl vedeam cum ne arăta cerul, pădurea. Și ne-a spus la un moment dat să auzim foșnetul pădurii, să simțim cum pădurea are grai, cum pădurea răsună, cum pădurea are viață, vitalitate. Părintele știa graiul frunzelor, graiul pădurii. Și pădurea însă și-l simțea pe Părintele Colțea în momentul când intra. Pădurea însă și simțea cum Părintele vorbește cu ea și îi răspundea prin freamăt, prin freamătul crengilor. Un om care a copilărit în pădurile acelea, un om care s-a născut pe locurile acelea de la Iarăși, de lângă Covasna, o zonă între Brașov și Covasna, extraordinar de frumoasă, o zonă în care părintele și-a desăvârșit toată viața, cum spunea domnul director Ciprianu Linici de la televiziunea Trinitas, care l-a promovat pe părintele Gheorghe Colțea în același statut ca și mine, absolut dezinteresat, doar pe baza valorii. Doar pe baza valorii. Pentru că, într-adevăr, omul acesta avea ceva de spus. Omul acesta nu intra în conformism. Omul acesta nu intra în manual, să spunem așa. Nu intra în lucruri stereotipe. Omul acesta acum vorbea cu oamenii și vă aduceți aminte cât stăteați de față cu noi în momentul în care am vorbeam noi doi. Apăream pe Skype pe Lumină Lină Sibiu în timpul pandemiei și vorbeam, de exemplu, despre necazurile de atunci. Da, filmarea pe care a făcut-o pe drumul dintre Sinaia și Peștera, 50 de minute, am urmărit-o cu mult înțeles. A dispărut această filmare, poate o mai postați. Avem această filmare, dar nu o putem posta pentru că în momentul în care o postăm se interzice pagina. Asta este. Și rămânem fără slujbe, rămânem pentru că s-au spus atâtea adevăruri, deci suntem vânați pentru ca să ni se interzică pagina. Acolo e un testament atât de puternic al Părintelui Gheorghe Colțea, dar va veni ziua în care acea filmare, poate o vom publica într-un alt mod, unde putem să o publicăm, de exemplu, în fascicole. Cineva să o preia, să o scrie cuvânt cu cuvânt, pentru că este un adevărat testament. Atunci când ne-am dus spre Buceci s-a întâmplat. Am făcut o primă filmare pe drum.
Eu stăteam cu părintele Gheorghe Colțea în față, în mașină, Maria în spate și a filmat. Iar părintele a început să vorbească despre România. Arăta pădurile și spunea, vedeți pădurile acestea. Uitați cât sunt de întregi. N-ai voie să, noi românii nu avem voie să le exploatăm. Ni s-a interzis pentru 2-3, pentru 2-3, zice, brazi, care sunt într-adevăr mai căsuți, au găsit motiv ca să nu dea lemn românilor. Și românul nu își poate lua lemnul din țara lui. Românul trebuie să se ducă în străinătate să muncească pe brânci, trebuie să slugărească în străinătate, să se jerfească, nu neapărat să slugărească, că românii muncesc cu demnitate în străinătate, dar de aici în țară au fost împinși din țară, așa spunea părintele Coția, pentru ca România să devină un teren viran. O casă care nu mai este locuită și cade valoarea, și casa și curtea, și poate fi vândută la alt preț. O România, spunea, a fost vândută la un alt preț încă cu 10 de ani înainte, când s-au făcut marile cărți ale lumii, când mari oameni politici ai lumii au considerat că această țară are limitele ei. Sigur că aici lucrurile erau discutabile, unii spuneau da, unii nu. Întotdeauna l-am ascultat cu foarte multă admirație pentru că într-adevăr, părintele avea lucruri extraordinare de logice. Da, domnul Mihai, mă bucur că aveți filmarea salvată și noi o avem pentru că noi am făcut-o. Cu drag aș da-o, credeți-mă, cu drag aș da-o, dar în momentul în care oamenii trebuie să înțeleagă, această pagină lumină Lina Sibiu are nevoie de viață pentru că ea transmite slujbe, transmite spectacolele cenaclului, transmite filmele pe care le facem în ultima vreme foarte urmărite, cum au fost cele din Țara Sfântă, cum sunt cele despre Părintele Arsenie Boca, cum sunt toate filmările noastre și are nevoie de viață, are nevoie această pagină să existe. Ori gândiți-vă că la această oră sunt oameni plătiți de ONG-uri din țară cu suport financiar din străinătate, care nu fac nimic altceva decât să vâneze pe cei care promovează ortodoxia, promovează patriotism, mai ales cu patrioții au. Încet, încet vor trece și pe ortodoxie, dar deocamdată aici să spunem noi, nu sunt chiar atât de virulenți pentru că nu-i deranjăm. Creștini fiind, nu ne luăm noi de ceea ce fac ei aici în România. Dar un patriot adevărat, când vede că în țara lui se întâmplă lucruri pe care alții le fac cu atâta ușurătate, iar românii, oamenii acestei țări, pleacă cu milioanele, cum zicea Părintele Colțea, avem o diasporă de aproape 8 milioane de români care este în străinătate, care au trebuit să plece din țară, să muncească acolo pentru un bănuț, iar aici, în România, nu și-au putut întemeia un rost, un statut, pentru că n-au fost primiți, au fost pur și simplu împinși să meargă în străinătate. Ei bine, pentru acei români de care ne dorea sufletul, noi pledam și spuneam că ei trebuie să regăsească țara și să reprimească patrimoniul, să fie a lor. Nu să fie vândută țara și munții și pădurile și tot ceea ce s-a dat, că s-au dat mulți. Veți spune că nu e chiar așa. Eu vă spun că e chiar așa. Și de unde spun? Știu. În Apusenii s-au vândut mari părți din Apuseni, sunt proprietari străini pe mii de hectare, mii de hectare de pământ, de munte. Nu mai avem munții noștri, nu mai sunt ai românilor. În acte sunt întâmpulați pe străini. În acte sunt ai străinilor. Și atunci asigur că este foarte greu. Frumos spuneți, doamna Valentina, că este în prima linie în armata Maicii Domnului pentru apărarea poporului și țării noastre pe care o iubea atât de mult. Dar, într-adevăr, este în prima linie și cred că și în această seară, cumva, Părintele Colțea mă inspiră, pentru că rămânând singur fără el, repet, rămânând singur fără el, în aduce mai departe, nu știu dacă o luptă, ci o mărturisire. Nu știu dacă o mărturisire de dragul mărturisirii, ci o mărturisire de dragul neputințelor sau din pricina neputințelor pe care le avem în istorie și în viață. Suntem atât de neputincioși ca neam, ca țară, ca viață, încât nu mai știm astăzi nici măcar ce să zicem. Atât de mult s-au organizat trepădușii din spatele poporului român, oamenii care profită și care mai ales au neserioasa faptă și împietatea în cuget, ca după ce valorile nu se mai pot apăra, cum este și cazul părintelui Gheorghe Colțea, să vină cu afirmații publice incredibile.
să spună despre părintele că tot ceea ce a făcut plătind pe bani pe părintele, era deștept, nu trebuia să-și plătească el intrarea în emisiunile noastre sau mie să-mi dea bani. Niciodată. N-am îndrăznit vreodată părintelui să mă duc și să-i spun, dați-mi așa ceva să o facem, pentru că noi tot ce am făcut, ne-am făcut din inimă. Nu știu care este altfel, care sunt lucrurile din spatele părintelui Gheorghe Colțea, dacă cineva poate să vorbească, în primul rând este urât să vorbești. Părintele Gheorghe Colțea a fost un om extraordinar de minunat. În casa lui au intrat și săracii și bogații. Au intrat oameni și preoți. Oricine intra acolo era primit cu dragoste. Când era o problemă și când aveam o problemă în protopopiat, în părintele oriunde, părintele venea cu soluții, soluții practice, era incredibil. Omul acesta era incredibil de practic. Omul acesta găsea capacitatea și disponibilitatea să ajute și să salveze de situații, venea cu niște soluții, inclusiv financiare, de care nici măcar nu puteai da seama de unde le poate, de unde le scoate, într-o minte extraordinar de inteligentă. Omului acesta ar trebui să-i ridicăm acum statui, nu se face în Ortodoxie, așa este, nu se face, că nu suntem romano-catolici, dar omului acesta chiar ar trebui să-i ridicăm statui, să mergem din când în când cu câte o floare și să-i spunem așa, Părinte Protopop, învățați-ne, cum ați făcut dumneavoastră ca să facem și noi? Când s-a îmbolnăvit părintele Gheorghe Colțea în ultima perioadă datorită supărărilor pe care le-a avut, a fost atacat, a fost denigrat, i s-au făcut atacuri scrise împotriva părintelui Gheorghe Colțea, acum câțiva ani mi-aduc aminte, s-a făcut cu o plastografie, cu niște lucruri oribile, i se puneau în seamă niște procese penale pe care nu le aveau, ca să fie cumva suspendat din funcție. Părintele, era totul incredibil. Stătuseră în spate oameni să conceapă așa ceva. Oameni. Părintele Gheorghe Colț a ieșit cu fața curată pentru că era curat. Pentru că se putea apăra. Și pentru că noi am fost lângă el, așa cu toată dragostea de care am dat dovadă. Și întotdeauna, pentru că sincer l-am iubit și sincer, fără, repet, avea nici cel mai mic interes material, doar din dragoste, și din recunoașterea unei valori excepționale. Nu am văzut un om ca el. Din punctul meu de vedere, nu știu. Poate pentru alții, alții sunt valori. Pentru mine, Gheorghe Colțea era o valoare. Preotul Gheorghe Colțea era un om extraordinar. Era un om plin de har, harismatic din toate punctele de vedere, unic în vorbire, unic în exprimare, unic în apărarea unor drepturi ale poporului român și ale Ortodoxiei. Un om care nu a făcut de rușine Ortodoxia. Un om care a dus sfinții în biserica sa cu cinstire și a creat acel cult de marți în care se făceau acatistele și rugăciunile extraordinare, un om cu o memorie fabuloasă, un om cu o lumină în suflet și cu o perspicacitate rar întâlnită, un om care niciodată nu mi-a spus nu, niciodată n-am auzit de la părintele Gheorghe Colțea nu, nu pot, nu știu, nu am cum. Întotdeauna când veneam cu câte o idee, întotdeauna când îi spuneam, haideți, părinte, să vorbim despre lucrul cu tare sau despre părintele Arsenie Boca, că la noi încă este o problemă cu părintele Arsenie Boca, că încă, deși dosarul de canonizare așteaptă al părintele Arsenie Boca, nu știu ce se întâmplă, părintele Arsenie Boca încă nu e canonizat, noi ne supunem, sigur că da, rânduielilor bisericești și sinodale, dar încă așteptăm să se întâmple ziua cea mare în care părintele Arsenie Boca să fie recunoscut, nu trebuie mai mult. El este, din punctul nostru de vedere, veți spune Sfânt, că nu suntem noi Dumnezeu. Da, de acord, aici aveți dreptate. Dar suntem atâția. Și dacă eu aș greși, aș fi unul singur și vei zici, părinte, tu greșești. Da, de acord, să mă greșesc, mă retrag. Dar când atâția oameni, când la prislop în fiecare seară, în fiecare dimineață, în fiecare amiază, de ani și ani de zile, mii de oameni, zeci de mii de oameni dacă îi adun într-o săptămână, milioane de oameni dacă îi adun într-o lună, milioane, într-o țară de 16 milioane de oameni, milioane de oameni vin la preotul ortodox Arsenie Boca ca să aducă flori și să se roage la cruce,
Aceasta este o marcă a ortodoxiei românești. Părintele Arsenie Boca este o valoare, este un bun al ortodoxiei românești. De aceea, părintele Arsenie Boca, mă întreb, în ce calitate, din ce calitate ne permitem noi să spunem că nu există evlavie populară la părintele Arsenie Boca, dar la cine? Dacă la părintele Arsenie Boca nu există evlavie populară. Sau să spunem că luând acele mizerii care, vedeți, despre părintele Arsenie Boca au spus mizerii. Despre Mântuitorul au spus mizerii după moartea sa. Și cine? Niște oameni care nici Dumnezeu nu-i știe cu numele. Nici nu-i va ști și nu vor ști oamenii niciodată. Pentru că ei nu sunt în stare să apare pe live și să vorbească, sau oriunde, să vorbească sincer. Sunt în stare să țină predici când trebuie să laude de față, când văd că lumea laudă, se mulează pe oameni și laudă persoana respectivă, iar în spate critică. Ei bine, despre părintele Arsenie, ca să nu lăsăm neîncheiat acest subiect, dacă nici părintele Arsenie Boca nu are trecere și evlavie, mă întreb cine. Se vede, nu este rolul meu să-l canonizez pe părintele Arsenie Boca. Rolul meu este să ascult și asculte cea de hotărârile pe care se dau. Dar cum să se înșele atâția oameni? Și știți de ce vin oamenii? Că dacă n-ar fi, nu s-ar mai povesti. Pentru că știu că părintele Arsenie au simțit în viața lor în momente unice și incredibile cum părintele Arsenie Boca i-a ajutat. De la părintele Arsenie Boca la părintele Colțea vei spune că e un drum destul de lung. Da, poate că din acest punct de vedere sunt lucruri care seamănă între cei doi și sunt lucruri care îi despart. Fără doar ce poate. Dar părintele Gheorghe Colțea, repet pentru mine, omul care l-am cunoscut și care i-am văzut mărturia, i-am văzut dragostea de sfinți, i-am văzut altruismul, i-am văzut bunătatea, i-am văzut liniștea, l-am văzut cum și-a dus crucea unei boli de, nici eu nu știu, poate cei din familie, dacă urmăresc acum, pot să-mi scrie câți ani a dus crucea diabetului cu acele insuline pe care le făceam fiecare zi, ori 3, alteori 4, alteori 2, alteori iară 3, alteori iară 4, pentru că de atâția ani, cred că sunt vreo 15 ani, sper să nu greșesc, îmi cer iertare, dar să duci această boală și să mărturisești în continuare cu atâta har pe Hristos, mi se pare extraordinar. Când am auzit că părintele Colții a intrat în spital la începutul pandemiei, eram cu mașina în Sibiu, am deturnat mașina, să zic, din drumul care l-aveam și am fugit repede la Brașov, auzisem că e în Brașov internat. Atunci a tăiat, mi se pare, un deget de la picior sau două, nu mai știu exact, din cauza diabetului. Când am intrat în salon, părintele s-a uitat la mine cu atâta dragoste, era mirat că eram acolo, că venisem să-l văd și venisem să-l văd tocmai pentru că știam că trebuie să fiu lângă el. Știam că se va bucura în primul rând, pentru că, vedeți, prietenii la greu nu sunt. De aceea nu avem prieteni adevărați. Avem prea puțin prieteni adevărați, pentru că sunt numai la bine. La bine în momente festive, în momente de elogiu. Eu n-am putut participa, de exemplu, la multe din fericirile părintelui Colțea, dar am fost lângă el în momente esențiale. Și știți ce e important? Poate că nu m-ați văzut la ultimul parastas al părintelui Colțea, la 40 de zile. Să știți că intenționat am venit. I-am făcut în biserica mea pentru că i-am spus, părinte, să mă ierți. Ar trebui să fiu acolo, oficial lângă tine. Dar aș fi vrut să vină doar cei care te iubesc acolo. Să fie doar cei care te iubesc. Eu n-am să te uit și am să fac la mine în biserică. Și am făcut parastas la mine în biserică, am dat de pomană la toată biserica, am dat de pomană la săraci, așa cum am făcut și după mormântarea dânsului, am dat în numele părintelui Gheorghe Colțea și masa săracilor și masa credincioșilor. Am făcut tot ce se poate pentru ca părintele să se simtă bine. I-am dat ceea ce îi plăcea părintelui să mănânce. Când a fost în salonul de reanimare, parcă văd și acum noaptea aceea grea, când a venit de la mănăstirea Bistrița, de la Sfântul Grigorie de Capolitu, uite că a fost Sfântul Grigorie de Capolitu, și auzisem că este internat acolo, auzisem ce s-a întâmplat,
Auzisem că e în comă, auzisem că am căzut. Atunci a fost momentul acela care s-a petrecut la Sibiu. Eram cu Maria, filmasem, mersesem la Sfântul Grigorie de Capolitu și momentul când ne-am rugat la moaște, ne-am dus repede spre salonul de reanimare, am ajuns seara pe la ora 22, l-am văzut pe părintele Colțea sub aparate, într-o ipostază în care n-aș vrea să-l vedeți, să rămână amintirea extraordinară. Și pentru că, vedeți, trebuie să fii la greu lângă prieteni. Uite că ne scrie și domnul Cristian Roman, care știe și dânsul ce înseamnă prietenia la greu. Că și dânsul a fost lângă mine și eu am fost lângă dânsul și vom fi, pentru că suntem prieteni la greu. Când e bine, sigur, nici nu ne întâlnim. Sunt destui când e bine. Sunt foarte mulți când e bine. Sunt destui care promit marea cu sare, dar când rămâi la greu, și atunci se vede caracterul omului și prietenia adevărată, sunt prea puțini cei care cu adevărat justifică statutul de prieten. Ne-am dus acolo crezând că putem face un imposibil, poate o minune. Ne-am dus cu Maica Domnului în salonul de reanimare. Părintele Laschescu ne-a ajutat să intrăm și ne-am pus acolo la rugăciune. I-am cântat părintelui. Ne-am rugat, mi-a spune că de ce am cântat. Păi știam că sufletul lui aude. Știam că omul acela este doar într-o adormire. Și ziceam, dacă aude și se trezește. I-am făcut rugăciunile cele mai sfinte, să spunem așa, din inima noastră. Ne-am rugat cu drag. I-am cântat ce-i plăcea mai mult. Am zis, la ureche, o rămâi, rămâi la mine, de Mihai Eminescu. Parcă noi spuneam părintelui, o rămâi, nu pleca. Mi-a fost foarte greu să mai cânt de atunci, o rămâi, rămâi la mine. Pentru că parcă de atunci cânt foarte greu. Cânt, să știți, pentru că infinitul bucuriei și a dragostei mă obligă să cânt. Dar mă obligă în sensul frumos al cuvântului. E firesc să cânti. Dar parcă atunci cântecul a răsunat mai trist și mai dornic, plin de speranță ca niciodată, când în salonul de reanimare, la aparate, preotul Cătălin Dumitrean îi cânta părintelui Gheorghe Colțea, o rămâi, rămâi la mine. Eram noi acolo, echipa, ultimii doi oameni care am făcut echipă cu el, eram noi cei care îl iubisem, cel care îi cunoscusem sufletul, sigur, dincolo de cei dragi, de familie, de toți, dar noi, ca prieteni, ajunsesem în ultimele săptămâni să împărtășim cu părintele niște lucruri extraordinare, de frumoase. Și lumea nu înțelegea, ne-am dus în pădure unde a săvârșit Sfânta Liturghie, pe altarul acela care este pe o stâncă. Ne-am dus cu părintele, dar pe unde nu ne-am dus? Am făcut acele filmări și emisiuni care ar trebui să le mai punem, să le mai reluăm și chiar ne propuneam, discutam săptămâna trecută, chiar ieri am discutat, cred că și pe mașină în timp ce veneam de la Lupeni, să facem o emisiune chiar la crucea părintelui Gheorghe Colțea, să mergem la Moeciu. Și astăzi, seara, așa mi-a venit instant dorul de părintele Gheorghe Colțea, pentru că n-am mai rezistat. Am avut o stare de mâcnire așa interioară, poate, pentru faptul că uneori în timpul vieții nu reușim să spunem tot ce am vrea să spunem. Cred că părintele Colțea ar fi vrut și el să spună foarte multe și n-a mai apucat. Și m-am gândit foarte mult, trece viața, trec lucrurile frumoase, suntem atât de preocupați de atâtea nevoi și obligații zilnice, ce să facem? Dar uităm esențialul. Și m-a luat o stare grea și am zis, din această stare grea, pentru că mi-era dor de părintele Colțea, pot ieși numai vorbind de părintele Colțea ca model. De acest preot al lui Dumnezeu care nu s-a înclinat în fața vânturilor dușmane, a învins sistemul, s-a luptat cu sistemul. Cu ce sistem? Nu vreau să spun. Cu un anumit sistem. A fost preotul care a știut ce este da să fie da, ce este nu, nu. Era greu de suportat. Era greu de suportat, mai ales când vorbea, pentru că era foarte greu să vorbească, să fie ascultat. Atâtea adevăruri spunea, că oamenii se agitau. Atâtea adevăruri directe spunea că mulți ziceau că n-are diplomație, că oamenii care erau în conformism și în diplomație ardeau în momentul când vorbea părintele Colțea. Ardeau, erau deja strâmbi în interior, deja luau foc.
Li se părea în momentul acela că părintele exagerează, că părintele spune lucruri care n-ar trebui spuse. Pentru că așa ne-am învățat noi viața, noi ăștia care știm să fim la greu lângă oameni, noi ăștia care atunci când suntem la greu, e bine că suntem la greu, dar când este bine și le este unora bine, uită de cei care au fost la greu. Noi cei care avem inima să iubim și cred că iubim din suflet, pentru că dacă n-am iubit, n-am riscat. Și riscăm în numele dragostei. Și riscăm chiar propria noastră fericire, pentru că știm să lăsăm de la noi foarte mult. Pentru că știm să iertăm. Pentru că știm să devenim chiar nefericiți. Pentru că știm că alții să fie fericiți și liniștiți în viața lor. Pentru că știm să nu cerem nimica, nici măcar o zi de pace. Nici măcar o oră de liniște sau de viață în plus, pentru că altora să le fie bine. Părintele Colțea trăia de dimineața până seara pentru oameni. Se ducea și era în stare să vorbească ore în șir. Și dacă vedea doi oameni că-l ascultă, Părintele Colțea avea o bucurie extraordinară pentru că vorbea acelor oameni. Și credeți-mi că vorbea acelor doi oameni mai mult decât le vorbea poate miilor de oameni. Sau la fel, hai să nu spunem mai mult. Dar cu aceeași dragoste, cu același patos, cu aceleași argumente, cu aceeași retorică, cu aceeași incredibilă bucurie. Îl aveți pe filmările dumneavoastră și din când în când să mai dați filmările cu Părintele Colțea, mai puneți-l, pentru că altfel se așterne uitarea și încep să prindă curaj cei care nu l-au iubit niciodată și cei care debeau așteptat ca Părintele să intre în mormânt, ca să iei asei la suprafață și să devină ei vedete. Vedete la cine? Vedete în fața prostiei și a ipocriziei? Vedetele minciunii? Vedete în fața 10 oameni care îi ascultă și pleacă din biserică când vorbesc sau de unde vorbesc sau de unde nu vorbesc? Vedete în ce sens? În sensul în care nu știu să respecte valorile acestui popor. Iată ce scriu oameni. Aceștia dumneavoastră nu sunteți niște oameni înșelați de Părintele Colțea și de alți preoți care iasă pe live. Sunteți niște oameni care ați știut că la greu, când a fost greu țării, când a fost plin de rău în țară, acești bărbați, bărbați adevărați, preoți au ieșit și v-au spus: fiți demni, fiți tari, fiți tari și nu cedați. Mergeți înainte cu fruntea sus, mergeți înainte și nu vă lăsați. Nu vă lăsați manipulați, nu vă lăsați înșelați, nu vă lăsați mințiți, nu vă lăsați stărâți în minciunile și în ipocriziile de ricoare. De aceea oamenii au fost lângă noi, nu că ne-au iubit. Putem trăi și fără iubire până la un punct. Nu este vorba de sufragiul poporului sau de faptul că suntem noi confirmați că stăm prost cu stima de sine. Nu stăm prost cu stima de sine. Noi avem sinele în mâna lui Dumnezeu și a Maicii Domnului, pentru că nu ne mai aparține. Pentru că dacă ne-ar fi interesat viața noastră particulară, că mă întreb așa, care au fost bucurile Părintelui Colțea la urma urmei de la viață? Sigur, a avut o familie frumoasă, sigur că a avut lucruri tainice, frumoase, cu Hristos, cu Maica Domnului. Dar mă întreb așa, omul acesta practic și-a dat tot sufletul pentru oameni, pentru că el avea practic totul. Nu-i trebuia o bucată de pâine. Nu-i trebuia o pernă pe care să doarmă. Omul acesta chiar a venit și și-a riscat de la nivelul unui statut social extraordinar de protopop, a unei zone mănoase, fertile, frumoase, și-a sacrificat viața mărturisind. Acolo se vede omul. Ne-am văzut pe alții în pandemie ieșind, ci stând cu minți, liniștiți, la locul lor, la locul lor în care stăteau și făceau ceea ce se cerea, nu a se face, ce a se executa. Părintele Colții a spus nu, unde trebuia spus nu, și a spus nu putem face compromisuri. În joc este demnitatea bisericii. Când s-a pus problema cu Sfânta Euharistie, să nu se mai împărtășească cu lingurița, că lingurița ar avea, vezi Doamne, coronavirus. Auziți dumneavoastră, atunci când a fost acele discuții interminabile despre lingurița de la împărtășanie,
Mi-aduc aminte că am făcut o emisiune și părinte a ieșit cu atâta demnitate apărată Eucaristia, demnitatea slinguriței, acel obiect sacru care, sigur că la urma urmei, poate nu este el cel mai important, dar era vorba de demnitatea ortodoxiei, chiar dacă era vorba de un detaliu nesemnificativ al ortodoxiei. Și-a apărat ortodoxia. Și-a vorbit frumos. N-a sărit calul. Mulți au crezut că părintele va sări calul și va arăta cu degetul pe unii și pe alții. A mai arătat când a fost cazul. A mai spus. Dar tot la modul în care, fără de apel, n-avea ce spune. Au încercat să-l înjure, au încercat să-l insulte. Au încercat, bineînțeles, oameni camuflați în nume de neoprotestanți sau de atei. Camuflați, repet. Dușmanii adevărați l-au respectat pe părintele Colțea. Dușmanii adevărați l-au respectat și nu s-au apucat să scrie pe paginile părintelui Colțea sau pe comentarii lucruri care să-l contrazică. Nu aveau puterea să stea cu el în față. Pentru că erau atât de slabi încât dacă părintele le apărea în față, curios, dacă acum părintele s-ar întoarce, să zicem noi, ar fi o înviere, nu? Prin absurd. Dacă s-ar întâmpla părintele și ar sta față în față cu ei, cu unii dintre cei care astăzi spun că părintele își plătea, să spunem noi, emisiunile sau ce făcea, sau ce nu mai făcea, ca și cum avea nevoie de lucrul acesta. Sunt curios dacă astăzi ar sta față în față cu ea, ar mai deschide gura să zic așa ceva, ar mai putea vorbi de asemenea lucruri? Cu siguranță că nu. Un om care s-a spus despre el că s-a vaccinat. Am auzit și această anomalie. Incredibil. Incredibil. Cum să zici de părintele Colțea că s-a vaccinat, când părintele Colțea toate emisiunile pe care le-a făcut împreună cu mine de la începutul pandemiei până la sfârșit, a luptat ca oamenii să fie atenți, să fie stăpâni asupra corpului propriu și să nu fim socotiți niște animale care nu putem trece dintr-un țarc în altul decât pe baza certificatelor verzi, acele certificate care ni se cereau, acele certificate care nu îmi dădeau voie mie, omului, preotului nevaccinat, preotului care am rămas liber, pentru că n-am acceptat să se facă așa ceva. Doamne ajută pentru cei care au acceptat, dar nu asta a fost problema vaccinului, ci faptul că niște oameni au putut să se lege de lucrul acesta pentru ca să producă segregație. Nu noi am produs segregație. Noi am fost victimele acestei segregații. Nu noi am produs segregație, ci cei care au spus tu stai la poarta târgului de iarnă anul trecut, aici e târgul de iarnă la 5 pași de mine. Și eu trebuia să ocolesc Piața Mare pentru că n-aveam voie și nu îmi dorea, nu îmi lipsea nimic din ce acolo. Să ocolesc pentru că eram lepros în ghilimele, adică eram nevaccinat. Pentru că oameni care stăteau și vreau să raporteze la nivel înalt că își fac datoria cu fermitate și onor, pentru asta făceau, încălcau inima unor oameni care aveau dreptul să spună și nu. Pentru că avem dreptul și la da și la nu. Și pentru că anul acesta s-a deschis târgul, am spus, eu fac un gest pe care nu îl recomand. Dar am demnitatea să nu intru în acest târg, măcar din respect pentru ceea ce anul trecut a fost interdicția de a intra în târg. Nu mă voi duce anul acesta pentru că n-am să fiu avid de a vedea luminițele și bradul care este acolo. Noi oameni care suntem și care am suferit și care chiar am mărturisit și care nu ne-am înclinat în fața vânturilor dușmane și a pandemiilor de rigoare, avem astăzi capacitatea de respecta. Ne-am respectat întotdeauna demnitatea. Nu ne provocați. Pentru că în momentul în care ne provocați, nu vă găsiți un dușman, ci pierdeți. Pentru că noi nu avem ce pierde. Absolut nu avem ce pierde. Dacă ne luați viața, ne faceți un favor, pentru că ne ducem mai departe, mai repede la Hristos. Dacă ne luați statutul social, nu aveți ce pierde, pentru că oricum nu suntem oameni consumiști. Suntem oameni care ne bucurăm cu o haină și cu o pâine. Atât. Și dacă acea pâine nu mai este, putem și altceva. Găsim și noi ceva să supraviețuim. Nu suntem șantajabili, nu aveți cu ce să ne șantajați, pentru că nu avem ce pierde. Tocmai în asta stă puterea noastră. Și părintele Gheorghe Colțea întotdeauna a avut puterea de a spune lucrurilor pe nume. A avut demnitate și a avut frumusețe.
L-am urmărit întotdeauna și uneori vă spun, ne contraziceam. Aveam și idei în care ne contraziceam. Sau uneori aș fi vrut și eu să spun anumite lucruri, dânsul vorbea foarte viu, foarte bogat și era greu. Era greu să vorbesc peste dânsul. Dar știți ce am făcut în momentul acela? Ceea ce e important atunci când iubești. Am tăcut. Am învățat să tac de la părintele Gheorghe Colțea pentru ca să nu pierd dragostea. Să nu-i pierd dragostea. Am știut că în momentul în care eu mi-aș pune o părere, poate sinceră, poate greșită, în momentul acela poate aș fi întristat un suflet. Și am spus, mai bine să tac, mai bine să rămân eu un pas în urmă, decât să pierd pe o prietenie, mai bine decât să pierd o dragoste frumoasă. Tocmai acest lucru l-am învățat, culmea că îl învățam chiar de la Părintele Colțea și de la atâția mari duhovnici. Să știi să taci, să știi ca să păstrezi când vezi că nu există neapărat, nu lipsa iubirii e problema, ci faptul că atunci când poate emitem și păreri greșite, se pot lua ca un afront. Am învățat să nu mă semețești, să nu mă pun în fața nimănui. Și să-i respect pe oamenii pe care i-am considerat valori și să-i promovez. L-am promovat pe Părintele Gheorghe Colțea, cum l-am promovat cu drag și am fost unul dintre oamenii care am promovat marcenii. De exemplu, Luca aveau nevoie de mine, dar prin mine a lucrat Dumnezeu. Să readuc pe scenă pe marele preot ortodox român, care e o valoare, asta e o șansă. Mie mi-a făcut o cinste și onoare, marele Doru Gheaja. Pe Părintele Gheorghe Colțea l-am scos și l-am adus în față. Am fost cel care l-am luat și am făcut prima emisiune cu el. Am făcut apoi sute de emisiuni cu el, pentru că am văzut în el potențial extraordinar. Am văzut care era reacția oamenilor. Într-adevăr, doamna Lucreția, nu-l întrerupeam, pentru că dacă îl întrerupeam, omul acesta își pierdea ideile geniale. Să nu credeți că nu aveam idei. Și eu vorbesc. Dar le consideram întotdeauna mai mici. Le consideram întotdeauna mai insignifiante, mai neimportante decât ceea ce spunea el. Și preferam să tac și să învăț. Și preferam să fiu lângă Părintele Colțea ca un învățăcel care stă în fața maestrului. Extraordinar lucrul acesta. De aceea, de la Părintele Colțea, am învățat ceva deosebit. Haideți să vă cânt ceva. Îi cântăm Părintele Colțea trei strofe. Haideți să rămâneți lângă mine, să-i face, poate ne aude acum din cer. Uite așa, mă gândesc că el este împreună cu noi. Dar numai dacă rămâneți cu mine, împreună, pentru că vreau să-i cântăm o colindă, trei strofe dintr-o colindă frumoasă pe care el mi-a cântat-o prima dată în casa părinților în 1987, în luna octombrie. Uite că mi-aduc aminte. Nu-i memoria mea la fel de bună ca a Părintei Colțea, dar sunt evenimente pe care nu le pot uita. Și părintele a început să-mi cânte un colind care între timp a devenit notoriu după Revoluție. Și spunea așa. Aseară pe nesărate, Fecioara în Vifla cetate, călătorin sosia. Și părintele m-a învățat un refren la acest cântec. Micuțul Crai, cu multa lai, venia din cer, oleruiler, oleruiler, și fiind ostenită locașul și-l cerea, în Viflaiemul mare, nimenea n-o primea. Micuțul Crai, cu multa
talai venia din cer. Oleruile, oleruile, și între dobitoace pe fânul cel uscat născuse prea curata un fiu de împărat. Micuțul crai cu mult alai venia din cer. Oleruile, oleruile, de atunci în orice casă se aud colindători, colinda lor duioasă răsună până în zori. Și haideți împreună la refren. Micuțul crai cu mult alai venia din cer. Oleruile, oleruile. Mesaje frumoase primim de la dumneavoastră, dragi prieteni, mesaje minunate, foarte frumos, spuneți cântăm, ați cântat și dumneavoastră, sunt sigur, poate îmi scrieți dacă ați cântat împreună cu mine, doamna Despina Constantin, mama Mariei, care filmează, colega noastră, foarte frumos, Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe dumneavoastră. Poate vă colindăm, să vedem, colindăm, vedeți din ce motiv, pentru că noi trebuie să menținem acest fior autentic al iubirii lui Dumnezeu pentru lume. Colindul înseamnă punte de legătură nu numai între suflete, ci reface starea primordială a omului, acea stare pe care omul nu și-o mai respectă astăzi. Că dacă n-am avea aceste bucurii, aceste stări deosebite, și mă iertați, parcă și lacrimile câteodată vin, dacă n-am avea acești oameni care să ne învețe cum să cântăm și să colinde încă, cu inima curată, ce-ar mai rămâne? Chiar ne-am propus și, nu știu, încercăm să ne revenim, am fost puțin răciți cu filmările, să mergem cât mai mult, pentru că dumneavoastră așteptați filmările noastre în Maramureș, în... trece timpul foarte repede și trebuie să vă oferim lucruri minunate, pentru că, da, e nevoie de bucurie și de pace în suflet și e nevoie de aceste filmări care refac statutul de inimă și de dragoste al nostru. Puteți asigura o masă în timpul nașterii, pe pagina Lumină Lina Sibiu apare și acest anunț, o masă caldă pentru cei 40 de nevoiași, cine vrea să ajute la masa săracilor, să se înscrie cu o zi până în 27 decembrie sau până la sfârșitul anului. Părintele Colția revine în actualitate și Părintele Colția, vreau să vă spun că atunci când am plecat în ultimul drum cu dânsul în Buceci, ne-a făcut niște dezvăluiri șocante despre viitorul României, niște premoniții sumbre. Și l-am simțit că parcă și-a spus ultimul cuvânt. Nu știu de ce am fost atunci într-o stare de tristețe. Vorbea despre țara noastră că și-a pierdut, din păcate, linia, pentru că și-a pierdut valorile. Nu mai avem oameni care să-i apere și să o reprezinte în contextul cosmopolit, în contextul universal, unde trebuie să participăm, pentru că nu suntem împotriva unei Europe, să spunem noi, creștine. Dar și-a pierdut această lume Dumnezeul și atunci noi mergem după o lume care nu mai are un Dumnezeu și care toate prostiile și toate păcatele, care sunt urăciunea
purcăciunii sau pustiirii în fața lui Dumnezeu, acele păcate astăzi se legiferează și trebuie să stăm drept și trebuie să le acceptăm și trebuie să ne uităm la mizerii ca și când ne-am uitat la lucru curat și să spunem, e libertate. Libertatea de a fi mizerabil. Libertatea de a livra mizeria morală ca statut de viață și libertatea de a accepta incredibilul. Cred că mai fericiți sunt oamenii care au plecat. Spunea mitropolitul nostru, mitropolitul Laurențiu, uneori fericim pe cei ce nu mai sunt. Am auzit odată o vorbă când am spus-o. Sunt mai fericiți decât noi care am rămas în această vale a plângerii. Dar atenție, cei care rămâneți aici și care aveți tendința de a merge pentru supraviețuire sau nu știu pentru ce, pe linia oficială, toți vom plăti dacă ne încadrăm și ne încolonăm în această armată a răului. Mai devreme sau mai târziu vom plăti, nu neapărat la judecată, ci pe copiii noștri va cădea blestemul faptului că noi am deschis ușa păcatelor sau am avut și noi o contribuție de 0,0000 nu știu cât la sută la aceste urăciuni care se întâmplă și care vor să fie oficializate și în România. Ne-am opus Biserica Ortodoxă, câți mai suntem? Practicanți, spunem noi, ce vorbă și aceea practicant. Ne-am opus și noi, preoții, care am vorbit și am spus, treziți-vă români. Am fi vrut să-i trezim pe români și am fi vrut ca românii să iasă cu adevărat la rezistență. Cred că și faptul că noi, totuși în România, certificatele verzi n-au primit atunci anul trecut un statut oficial, vă aduceți aminte că am oprit pe 21 decembrie după ce cu câteva săptămâni înainte nu se votase, nu trecuse de senat acea lege, pentru că noi existam și pentru că ieșam pe acele live-uri în care cream un curent de opinie atât de puternic încât oamenii au venit la București aduși de noi. Ne-am pierdut prieteni atunci, ne-au înjurat prieteni, ne-au făcut că noi preoții ne-am depășit statutul și în loc să ne vedem de cădelniță sau de ce mai vrem noi, noi preoții care dintr-o dată, după ce ne făceau că suntem interesați să câștigăm bani, dintr-o dată nu mai eram când ne trimiteau la meserie să ne facem meseria, atât de mult le păsa lor de meseria noastră și se spunea că de ce trezim conștiința oamenilor? Că îi pornim pe oameni ca să iasă în stradă? Da, îi porneam pe oameni să iasă în stradă și să-și apere drepturile, da. Pentru că alți oameni își băteau joc de oameni și de drepturile lor, fără o explicație logică, fără o explicație pe măsură. Doar pentru ca să existe ideea că încurajându-i pe alții și dându-le premii speciale, intrarea liberă, fără certificat, doar pe baza unui cod, într-un magazin, într-un mall, sau într-un târg de iarnă, acei oameni cu privilegiați spuneau, vedeți, dacă voi faceți ce zicem noi, dacă sunteți cominți și încolonați, aveți voie să intrați oriunde. Și asta a fost. Dar tăcerea este o atitudine, spuneți, din păcate. Da, ne temem să spunem adevărul, dar totuși, doamna Isabela, totuși spun că noi am stârnit un curent de opinie. Eu sunt sigur că acești oameni care au vorbit atunci, și Aurelian Popa, și Părintele Colția, cu Aurelian voi fi miercuri seara la ora 20, pe Lumina Lina Sibiu, revin cu Aurelian Popa într-o emisiune despre demnitate și smerenie. Să vă uitați, peste două zile va fi ceva extraordinar. Chiar am vorbit în această seară. Dar noi, oamenii care am ieșit atunci, într-adevăr dezinteresat și am spus oamenilor să fie demni și să fie cu fruntea sus, acești oameni, acești mărturisitori au spus și au stârnit ideea de rezistență. Și de aceea în România n-a fost așa de rău ca în alte țări unde oamenii au fost îndobitociți efectiv. Oamenii au fost obligați să se vaccineze, obligați cu forța. Într-adevăr, pentru masa săracilor ne scrieți pe Messenger, doamna Cornelia Creancă, adică ce facem? Noi vrem în fiecare zi la masa săracilor să oferim acea masă oamenilor străzi. Cum? Ne scrieți pe Messenger sau pe adresa dumitrancatalina@rondiacu.com, rog să se pună adresa mea de e-mail, sau pe Messenger aici, unde vă înscrieți cozi. Vreau pe 12, 13, nu știu cât, decembrie, vreau pe noiembrie. În ce zi vă doriți? Dacă doriți o zi anume, dacă nu, puteți dona și veți primi imediat contul pe care puteți trimite suma în care 40 de oameni ai străzi,
40 de nefericiți, 40 de guri, 40 de suflete, 40 de oameni care nu mai au decât o bocceluță și credeți-mă că pare rău că nu pot să le fac mai mult, că le-aș fi luat căinuțe, cămăși. Au început oamenii să mai dea câte ceva, dar totuși sunt 40 de oameni. Dacă fiecare ar pune câte ceva, am putea să strângem, măcar să luăm câte o flanea, că vine iarna, câte un fular, câte o căciulă. Au atâtea lucruri nevoie. Dacă toți ăștia care suntem acum, numai în această seară, sau care avem posibilitate, sau care ne vom uita, vom pune mână de la mână și vom putea dona, oamenii aceștia le vom lua și să se îmbrace și să mănânce zi de zi, să primească o masă ca altă. Haideți să vă mai cânt ceva, dacă spuneți că cântăm frumos, dacă vă spunem. Haideți să cântăm părintelui Gheorghe Colțea ce spuneți. Hai să cântăm o rămâi la mine, da? Vreți să-i cântăm părintelui? Ce am cântat atunci în salonul de reanimare? E bine? Dacă ziceți că e bine, eu zic că va fi și mai bine când părintele va auzi și se va bucura. Așa am cântat, a fost ultimul cântec pe care l-a auzit în această viață, părintele Gheorghe Colțea. Eu sunt sigur că a auzit părintele Colțea când i-am cântat în salonul de reanimare. O rămâi la mine, te iubesc atât de mult, ale tale doruri toate, numai eu știu să le ascult, ale tale doruri toate, numai eu știu să le ascult. În alumbre, în tuneric, te aseamăn unui prinț, ce se uită adânc pe ape, cu ochii negri și cu minț, ce se uită adânc pe ape, cu ochii negri și cu minț, și prin vuietul de valori, prin mișcarea înaltă ieri, eu te fac să auzi în taină mersul cărdului de cer. Eu te fac să auzi în taină mersul cărdului de cer. Astăzi chiar de m-aș întoarce, a înțelege n-o mai pot, unde ești copilărie, cu pădurea ta cu tot. Unde ești copilărie, cu pădurea ta cu tot. Maria Dumitru, mulțumesc pentru că ați fost alături de fratele meu drag în ultimele clipe de viață, să rămână părinte Cătălin. Am fost întotdeauna cu drag lângă el. Din ziua în care, în 1987, l-am cunoscut, a intrat în casa mea, l-am avut ca prieten, l-am avut ca frate, l-am avut ca orice
și am împărtășit ultimii, mai ales 12 ani, zi de zi, toate tainele, toate misiunile, toate responsabilitățile. Spuneam că sunt într-un fel singur și intrând în această seară în casă, aici, care pare rece, câteodată atât de rece, cu toate că în spate am aprins aceste lumânări pentru Părintele Protopop, stau cu aprinse ca să vegheze la inima Părintelui și la sufletul lui. Aceste cărți, parcă mi-amintesc de momentul în care, într-o emisiune, eu Părintelui i-am arătat o carte care eu iubea foarte mult. Știți care carte? Era Abecedarul din clasa 1. Era atât de sensibil la Părintele Colțea, la trecut. Ce frumos ne vorbea de părinți, de frați, de trecut. Și v-am spus pentru că îl iubeam, pentru că îl iubeam și țineam mult la dânsul, foarte mult. Îl ascultam cu atâta nonșalanță și nu puteam să-l întrerup. Nu puteam, nu se cădea să vorbesc. Vorbea omul acesta cu atâta suflet, cu atâta însuflețire, cu atâta inimă. Avea ceva care trebuie să intri în inima omului. Când iubești, trebuie să te duci dincolo de ceea ce vezi tu la prima vedere. Nu că părintele n-ar fi avut ce vedea, era un om cu un statut întotdeauna, cu o frumusețe aparte. Dar la Părintele Colț am reușit să intru, să fac muncă de scafandru, să spun așa, și să culeg mărgăritarele din inima lui. Asta mi-a fost un dar pe care, genera pe oameni pe care îi iubesc și am iubit, am coborât în adâncul lor. Și am văzut ceea ce alții nu au văzut. Am văzut ceea ce alții ignoră. Și totdeauna am spus, vedeți, ei sunt valoroși. Vedeți cum sunt ei? Am arătat cu degetul spre ei și am spus, nu pe mine, ci pe ei să-i prețuiți. Pentru că sunt și mai minunați decât tot ceea ce vedeți la mine. Pe Părintele Colțea l-am arătat Gheorghe, Părintele Gheorghe, noastră, cu numele de Gheorghe. Dar l-am arătat întotdeauna și a spus, omul acesta este incredibil de valoros. Vorbea de Maica Domnului lăcrimând. Vă aduceți aminte la ultimele emisiuni? Fraților, hai scrieți puțin amintiri cu Părintele Colțea. Ajutați-mă și dumneavoastră. Mai țineți minte cum a lăcrimat și a plâns la ultimele emisiuni? Vă aduceți aminte când a oferit acea floare în direct, când a dăruit-o și a pus-o în față? Și atât de frumos, cu floarea în mână. Și a fost dor să se întoarcă la florile sale din Moet și a trebuit să închidă ochii într-un alt loc. Dar totul a avut o semnificație. Dumnezeu a vrut să arate că el a plecat cu binecuvântare mare. Pentru că când s-a dat jos din mașină, atunci s-a întâmplat în curtea catedralei, s-a făcut rău. Nu a fost nimic, au fost 100.000 de scenarii, de povești. Ce s-a întâmplat cu părintele, că s-ar fi făcut nu știu unde rău, că ce s-a întâmplat. Nu, dragilor, totul a fost pur și simplu, părintelui s-a făcut rău. În 23 ianuarie mai avusese un moment în care a căzut, preț de 20 de minute a fost mort. Și inima lui a început iarăși să bată. Asta s-a întâmplat. A fost momentul acela în care părintele a murit și a înviat. Așa s-a întâmplat și acum, dar din nefericire pentru noi. Dumnezeu, din fericire poate pentru el, că e în rai, l-a luat Dumnezeu acolo sus. L-a luat la el într-o lume mai bună pentru că nu l-a meritat când de ajuns. Sau pentru că atunci când era, uneori îl iubeam, uneori îl uitam. Când iubiți, să nu uitați. Niciodată. Niciodată. Uitați-vă în ochii celui care iubiți sau a celei care iubiți sau celor care iubiți și nu-i uitați. Faceți orice se poate. Orice se poate. Chiar dacă este risc. Ca să spuneți oamenilor cât timp încă sunt lângă voi și aveți în mână, dragoste în mână. Pentru că în momentul în care vă pleacă o dragoste adevărată și nu o mai aveți în mână, va fi foarte greu. Va fi foarte greu să vă mai refaceți. Să vă reface statutul de iubire. Când pe părintele l-am avut în mână, am putut să-i declarăm iubire și nu i-am spus la timp. Noi spunem că i-am spus, dar niciodată nu-i prea mult. Niciodată nu-i prea mult să spui te iubesc. Niciodată nu-i prea mult să spui infinit te iubesc. Niciodată nu-i prea mult să spui te ador. Niciodată nu-i prea mult să spui te doresc să fii lângă mine. Pe cei dragi îi vrem lângă noi. Îi vrem să-i știm, îi vrem să-i simțim palpabil.
Așa și pe Părintele Colții acum am vrea să-L simțim palpabil. Am vrea să-L ne ia la piept cum ne lua. Vă aduceți aminte cum ne lua Părintele și ne îmbrățișa? Ouleu, câte nu s-au spus despre această îmbrățișare? Câte nu s-au spus cum au îndrăznit să facă? Că este alienat, că este o exagerare. Au căutat orice, orice în mizeria lor unii și au lansat tot felul de ipoteze. Părintele lua, eu am văzut la mine la biserică când a venit Părintele Colția, a pus fiecare om, îl strângea cu drag în brațe. Păi așa ceva este incredibil, asta trebuie să facem. Că numai bubuim oamenii și le dăm în cap. Noi trebuie să-i luăm în brațe. Noi trebuie să-l iubim. Că acolo la peștere al Micioai, când am scos sfinții din mormânt, acolo a venit o femeie care a apărut de nicăieri, de nu știu unde, și s-a pus în genunchi când sfinții erau puși pe cerceaful acela și se întindeau osemintele, moaștele sfinților, cum erau ei scoși cu mânecuțele de zeci de ani, de la veșminte, cu părul neputrezit, sfinte moaște. Și acea femeie a început să sărute sfintele moaște și Părintele Gheorghe a luat-o, Părintele Colții a luat-o în brațe și a pus-o aici. Și a zis, cum te numești? Și a spus, Maria. Maria, de unde ești? Din Dobrogea. Zice, și la noi sunt sfinți mari. Da, Zoticos, Atalos, Camasos și Filipos. Și a vorbit de sfinții dobroceni de la Niculițel. După care, după câteva minute, femeia a dispărut și nimeni nu vedea unde a dispărut, pentru că de acolo n-ai cum să pleci fără să vezi. De jur împrejur se vede absolut tot ceea ce te împresoară. Era iarnă, era zăpadă, se vedea o astfel de persoană. Și Părintele Protopop a zis, a fost Maica Domnului. Și Părintele Stares de la Lainici, care a fost și el acolo, și toți au convenit că n-a fost o apariție diavolească, pentru că diavolul nu se întămoaște, ci a fost pur și simplu Maica Domnului. Pe acel braț l-a luat, a luat-o pe Maica Domnului și a pus-o cu drag, că s-a lăsat Maica Domnului, s-a zmerit din iubire. Și apoi, Părintele, că asta n-au înțeles ăștia. N-au înțeles că el, de fapt, Părintele Colția, punea pe oameni nu pe brațul lui, ci pe locul unde a stat Maica Domnului. Vor spune ei acum, prostie, unde scrie în teologie, numai cu manualul umplă în viață. Că nu știu să zic că te iubesc. Numai cu manualul și cu hârtile și cu reclamațiile. Nu vor putea iubi, să-i plângem. Acolo a fost Maica Domnului și acolo am stat și eu pe umărul ăla. Că m-am luat și am simțit toată dragostea și toată bucuria. Am simțit-o de la Părintele Gheorghe Colții, atâta bucurie și atâta dragoste minunată, pentru că el iubea și el ne iubea. Ce ziceți, prieten bun? Vă aduceți aminte de Părintele Colția? Vă aduceți aminte cum spunea, mi-aduc aminte la o conferință la Petroșani, trăia și domnul Toma, fiertat, mare patriot român, care organiza concertele Cenaclului Lumină Lină. Și omul acesta care ne îmbrățișa, care îmbrățișa oameni, preotul acesta care avea darul de a îmbrățișa oameni cu nevinovăție, atenție, omul acesta le spunea românilor să nu cedați, să nu mai plecați din țară, să încercați să faceți din țara asta să mai salvați ce se mai poate salva. Și spunea și el, am rămas aici, zeci de ani nu și-a făcut un concediu. Îmi povestea, zice, 25 de ani, părinte, n-am fost într-un concediu. Pentru că am stat în parohia mea și am slujit, m-am dus și am făcut sfeștanii. M-am dus și am făcut pomeniri, sfințiri de cruce. N-am vrut să părăsesc acei oameni. A rămas în aceeași parohie de la început până la sfârșit. Pentru că nu s-a dus după bani. Să știți că s-ar fi putut duce să câștige bani, averi în altă parte. Era un om fabulos. Dar a stat lângă acei oameni care spunea sunt atât de credincioși că îi văd sâmbăta cum vin cu coliva pe brațe la biserică. Că noi nici mai mergem la sâmbăta morților acum. Degeaba se face. Zice, și 5-6 kilometri bătrânelele din satul meu își duc coliva pe brațe la biserică. Asta este ortodoxia românească. Când grecii și rușii vor face și ei așa, atunci să vorbească de ortodoxie. Că sunt mai credincioși decât noi. Românii sunt cei mai credincioși ortodoxi. Pentru că își duc coliva, spunea. Extraordinar. Un gest pe care el a văzut. O mișcare pe care numai ochii Părintelui Colția puteau să vadă. Ochii aceștia plini de iubire, ochii aceștia care iubeau, ochii aceștia care vorbeau de dragoste și care iubea sincer, Părintele iubea sincer.
Părintele a iubit din suflet, cu atâta blândețe, cum spuneți noastră, cu drag de toată făptura, da, așa vorbea, cu bucurie. Ați văzut cum începea și cum se uita la oameni. Ați văzut cum îmbrățișa lumea cu privirea. Ați văzut cu câtă lumină transmitea ideile sale. Ați văzut cum vorbea de neamul românesc și spunea, apărați ființa românească că aici este țara noastră. Cu respect pentru străini, dar asta e țara noastră. Noi nu stăm în gazdă. Câtă vreme Horia nostru, vorba poetului Adrian Păunescu, i-a risipit pe roți. Câtă vreme ne risipesc și astăzi pe roțile vânzării naționale și internaționale, politicienii de rigoare, în micina sufletului lor, degeaba. Degeaba au putere, degeaba devin tot ce devin. Nu vor fi niciodată ca Părintele Colțea. Noi nu-i vom iubi și nu-i vom putea îmbrățișa. Asta este diferența între noi și Părintele Colțea. Între ei și Părintele Colțea. Pe ei nu-i putem lua în brațe. Că nu ne deschid brațele. Cu ei ne facem de lucru, îi votăm, după care îi alungăm, iar îi votăm, iar îi alungăm. Merg de la agonie la extaz. Asta e viața lor, dar nu pot să iubească. Pentru că n-au inima Părintelui Colțea. Un om când te iubește, simte mereu nevoia să te aibă în brațele lui. Simte mereu nevoia să-ți spună iubire. Simte mereu nevoia să te îmbrățișeze. Noi stăm crispați și spunem, nu mă îmbrățișa. Nu mă îmbrățișa că, las, hai, prea exagerăm cu îmbrățișările. Fraților, să vină vremea că nu o să mai fiți îmbrățișați. Și a venit vremea când nu aveți cine să vă îmbrățișeze. Bucurați-vă câtă vreme cineva vă deschide brațele și vă pune pe pieptul pe care a stat Maica Domnului. Bucurați-vă de acele brațe sincere care vin și sunt în stare să se dea peste cap ca să vă fie bine. Bucurați-vă când cineva e în stare, orice să facă pentru tine, îl ai în mână. Dar ai grijă, frate și soră întru Hristos. Dragostea se întreține tot cu dragoste. Dragostea se întreține tot cu jertfă. Dragostea se întreține, în primul rând, cu atenție, cu bunătate. Nu trebuie niciodată în dragoste să te plângi, să te plângi că nu ți-ar fi bine, că nu ți-ar merge bine, că nu ți-ar fi, că ceva rău ți se întâmplă. Părintele Colțea suferea imens când cineva îi trimitea un mesaj, un singur mesaj, sau cineva uita să-i scrie un mesaj. Suferea când nu îi răspundeam la telefon. Suferea Părintele Colțea când nu aveam timpul necesar, mereu preocupați. El nu spunea, nu l-am auzit, că avea atâta, era așa un domn, așa un om educat, că nu ți-ar fi făcut niciun reproș. Vezi că te-am sunat și nu m-ai sunat. Vezi că am așteptat să-mi scrii. Vezi că puteai două, trei minute să mă sun, sau măcar un minut să mă sun. Să zici măcar atâta. Ce faci? Ești bine? Nu se reproșa, pentru că știa că ești așa de mic că te vei supăra. Părintele Colțea, de multe ori, indiferent cât atenție spunea, cu drag, că știu că ați avut treabă, poate când v-am căutat, poate găseați o scuză. Ați văzut în dragoste, găsești celuilalt o scuză. Tu îi găsești celuilalt o scuză, ca să nu se scuze celălalt. Pentru că cine se scuză, se acuză. Cine se scuză, se acuză. Și Părintele cu atâta dragoste îi găsea celuilalt, ca și când îi spunea să iubire, știu că ai ceva de făcut, ai ceva acolo, știi? El spunea, ce frumos! Oare când vom învăța? Ce vom învăța de la Părintele Colțea? Oare nu vom învăța lecția cea mare a iubirii? A scos sfinți din pământ, că sfinții au vrut să vină în brațele lui, s-au lăsat prinși de el, pescuiți de el, s-au lăsat iubiți de el. Acești ființi așa au vrut, Gheorghe Colțea, preotul ortodox român, să-i scoată. Așa au vrut și așa s-au descoperit. Un om minunat, un om care spunea în al preasfințitul nostru, mitropolit Laurențiu, l-am auzit odată spunând, nu știu cum face Părintele Colțea, dar rezolvă toate problemele, cu atâta pace, cu atâta bucurie, cu atâta inteligență. Într-adevăr, rezolva orice problemă, știu să țină biserica în perioade grele. Am adus preoți tineri buni, serioși, în parohiile sale. S-a luptat pentru patrimoniu. A venit cu soluții ingenioase, uneori chiar foarte ingenioase, chiar foarte îndrăznețe. Că sigur că păreau un risc. Sigur că păreau incredibile, de nepus în temă. Dar părintele vedea,
posibilitatea ca biserica să supraviețuiască într-o perioadă grea în care nu mai poți să întinde tot timpul mâna și să faci colecte de la oameni, pentru că ați văzut pe zi ce trece aceste colecte nu se mai fac, nu mai aduc bani, pentru că oamenii nu mai dau, nu mai au posibilități. El știa să găsească formule, pentru că biserica avea un patrimoniu bogat și material și s-a luptat pentru acel patrimoniu, pentru ca să se retrocedeze domeniile bisericii, pădurile bisericii. A luptat foarte, foarte mult. Aceste lucruri trebuie să nu le uităm. Aceste lucruri trebuie să le ținem minte. Este de datoria mea în această seară să vorbesc de Părintele Gheorghe Colțea și poate că am făcut-o, iată, de aproape o oră și 20. Haideți să... Sper că nu v-am plictisit, nu? Sper că sunteți încă alături de mine. Aș vrea, dacă sunteți alături de mine, acum să colindăm ceva împreună. Nu știu ce-ar fi așa frumos în această seară. Sau să cântăm ceva, să... Haideți să mai rămânem puțin în veche, da? Este așa o seară de veche pentru Părintele Protopop Gheorghe Colțea. Și dacă vreți, mai scrieți-mi amintiri cu Părintele Colțea, scrieți aici că vă este dor. Și de unde ne scrieți, de unde ne urmăriți emisiunea, haideți să vedem dacă ne scrieți de unde vă uitați și începem să colindăm. După ce mai cântăm un cântec pe care Părintele l-a iubit foarte mult și pe care și eu îl iubesc foarte, foarte, foarte mult, mai cântăm o romanță pe care când Părintele a avut-o în suflet, Sara pe deal, Sara pe deal, Buciumul sună cu șale, și apoi cântăm cu toții O ce veste minunată sau Trei păstori. Ce vreți dumneavoastră? Cântăm împreună? Ce ziceți dumneavoastră? Haideți să facem această seară binecuvântată de Dumnezeu de pe versurile lui Mihai Eminescu. Sara pe deal, buciumul sună cu șale, turmele urc, stelele scapără-n cale, apele plâng, clar izvorând în fântâne, sub un sal câmp, sub un sal câmp, dragă mă aștept tu pe mine, luna pe cer, trece așa sfântă și clară, ochii tăi mari caută-n frunza cea rară, stelele nasc umeri sub olta senină, pieptul de dor, pieptul de dor, fruntea de gânduri ție plină, pieptul de dor, pieptul de dor, fruntea de gânduri ție plină. Și acum, trei păstori se-ntâlniră, trei păstori se-ntâlniră, raza soarelui, floarea soarelui, și așa se sfătuiră. Haideți, fraților, să mergem, haideți, fraților, să mergem,
raza soarelui, floarea soarelui, floricele să culegem. Poftiți! Și să facem o cunună, și să facem o cunună, raza soarelui, floarea soarelui, s-o împletim cu voie bună și s-o ducem lui Hristos, și s-o ducem lui Hristos, raza soarelui, floarea soarelui, să ne fie de folos. Nouă și la neamul nos, nouă și la neamul nos, raza soarelui, floarea soarelui, de nașterea lui Hristos. Vă promitem, vom ajunge poate chiar săptămâna asta la mormântul părintelui Colțea. Haideți să încercăm să facem un efort să ajungem acolo. Ești Maria se uită la această transmisie directă, să filmăm în direct, ar fi foarte frumos dacă îmi facem direct sau măcar să facem un filmuleț de la mormântul părintelui, care poate că între Prislop și Moieciu nu e distanța chiar așa de mare, și să mergem să vedem florile de la mormântul părintelui, să-l invităm pe părintele Alexandru Colțea. Nu știu dacă acum este în transmisie direct, mi-a promis că se uită și că distribuie, sunt sigur că este, și pe Maria, fata părintelui Gheorghe Colțea, și familia minunată, și pe toți, să facem o emisiune în care să, acolo la mormânt, să vorbim și să nu uităm, pentru că despre acest om trebuie să vorbești tot timpul și trebuie să vorbești mereu, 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 mereu. Dar vom face și la Schitul Muntioru, știu, la părintele Macarie. Da, credeți-mă că în atâtea locuri vreau să ajung, dar s-am fost și cu cenacul plecat, am fost puțin și răciți câteva zile. Încercăm acum să ne revenim și să ne refacem și să pornim cu motoare, că dumneavoastră văd că așteptați emisiunile noastre și văd că așteptați aceste emisiuni pe care chiar vă rog să le promovați și să distribuiți. Mai uitați-vă pe pagina Lumină Lina Sibiu și în jos la celelalte filmări. Am făcut ieri o filmare excepțională, dar vă rog din suflet, după ce se termină emisiunea, mergeți și vedeți filmarea de ieri de la schitul, de lângă Lupeni, de la schitul Straja, unde este o catacombă ca un fel de filon de mină. Este cea mai lungă poartă de intrare într-un schit, unde sunt 365 de icoane ale Sfinților, icoane din Vechiul, din Noul Testament. Este o filmare, dacă numai puțin, dacă vă duceți pe pagina Lumină Lină în jos, așa, veți vedea, săriți peste Sfânta Liturghie care a fost astăzi transmisă, veți vedea, acel film este de excepție, vă spun, este minunat filmat, este încadrat, sunt niște peisaje, s-a filmat deosebit acolo. Și o să avem de acolo, vă dăm poate mâine seară, vă transmitem un filmuleț cu icoana Sfintei Varvara, care a lăcrimat de 3 ori, am filmat niște minuni, cum a apărut într-un bec crucea, într-un bec la omul care a ctitorit crucea, este fotografie. Acolo unde de obicei este filetul, în bec, apare Sfânta Cruce, este ceva, niște minuni. O să vedeți, vă punem acel film, este minunat acel film, acel interviu pe care l-am făcut cu părintele Stareț Dimitrie, am promis că mâine seară îl punem, iar mâine în 22 pe televiziunea Trintas urmăriți o emisiune cu mine, la ora 20 veți vedea emisiunea Cuvânt pentru Suflet, în care vorbesc despre slava de șarpe și pe televiziune, deci nu pe pagina de Facebook, veți vedea și o emisiune televizată despre slava de șarpe la Pateric.
Așadar, o să aveți multe bucurii în această perioadă. Duminică suntem la Săcele Brașov, Săcelenii din Brașov, la Biserica Sfinții Arhangheli. Mergem acolo unde icoana făcătoare de minuni cu cenaclul Lumină Lină. Vom avea concert imediat după liturghie, aducem atenție, săcelenii, brașovenii, ploieștenii, buzoienii, toți care puteți veni la Săcele Brașov duminică, vă aducem icoana Maicii Domnului care este la noi în biserică, care a lăcrimat izvorătoare de minuni, cea din Ivirion, o aducem ca să vă închinați, o aducem în pelerinaj acolo cu bucurie, dar până atunci vă mai spunem, haideți mai scrieți cei care nu ne-au scris până acum de unde ne urmăriți. Am văzut că da, ați văzut, doamna Mariana Constantin, ce ne-ați arătat la Mănăstirea Straj. A spus că a fost frumos. Da, aș vrea să invit pe oamenii aceștia care acum se uită, repet, pe pagina Lumină Lină Sibiu, e foarte simplu. După ce se termină emisiunea, mergeți și urmăriți acel film, să vedeți cât de frumos e filmat, cum sunt lucrurile acolo prezentate și cum sunt filmate. Este ceva minunat. O să aveți o surpriză deosebită. Romica Harșani din Mediaș, colegul nostru din Lumina. Mai Romica, știi cum e treaba asta? Vorba aceea, forța exemplului contează. Toată lumea știe că Romica Harșan, domnul Valentin Ivan, un primar de excepție, un om de să-l pui rar, într-adevăr un om deosebit care oricând în fața unor astfel de oameni trebuie să stai în picioare. Îmi cer scuze că stau jos, domnul Valentin Ivan, pentru tot ceea ce faceți pentru comunitatea din Sadu. Chiar vă respect și sunteți un om și noastră irepetabil. Din Bran, aproape de Părintele Colțea, Bogdan Bratu, din Brăila, da, iată, oamenii ne scriu, din localitățile și din Londra suntem urmăriți, ce frumos, ce frumos. Oameni minunați, oameni calzi, oameni de suflet, oameni pe care iubim, oameni care împrăștie iubire, oameni care împreună cu toții putem face ceva frumos. Mă gândeam acum, dați-mi dumneavoastră încă o idee, hai că e ultima pe seara asta și apoi mergem și ne odihnim, ne rugăm, dar e prea frumos, e prea frumos ce s-a făcut în seara aceasta. Dați-mi o idee ce să colindăm, un colind să terminăm ceva așa frumos, un cântec, să închem așa liniștit. Aștept ceva frumos să-mi spuneți, să vă gândiți câteva propuneri și să selectăm, ca să spunem așa, ceva de dor, că am spus dor. Dor frumos, mare, de Părintele Colția, dor de adevăr, dor infinit, dor frumos, dor minunat, dorul în care ne dăm viața, dorul în care ne dăm suflet. Și scrieți-ne și după ce se termină emisiunea. Nu ne lăsați așa numai în timpul emisiunii, pentru că urmăriți și în continuare ceea ce am făcut. Așa este să cât mai mult să ne bucurăm, să alungăm singurătatea noastră prin faptul că nu mai e Părintele Colțea lângă noi, să nu lăsăm tristețea să ne apese, să nu lăsăm răul. Daniel Alexandru Colțea, vă mulțumim pentru. Ia uite că ne-a scris Părintele Alexandru, ce bucurie mare! Haideți să încerc să citesc tot mesajul pentru neuitare și pentru minunata evocare a tatei. Ce frumos îi spunem! Vă așteptăm cu drag la Moieciu de jos, vă îmbrățișăm. Venim, venim, o să venim, te anunțăm, părinte drag, pentru că noi am spus puțin, dar am spus din suflet, pentru că l-am iubit și l-am iubit sincer și este al nostru, al tuturor, părintele Gheorghe Colțea, cu multă bucurie. Ce să cântăm acum, la sfârșit? Haideți să încercăm cu toții un colind. Da, rămâneți încă să colindăm, da? Haideți să zicem ceva așa din suflet. Deschide ușa creștine, nu? Haideți. Deschide ușa creștine, deschide ușa creștine, că venim din nou la tine, la mulți ani, mulți ani cu bine. Drumul-i greu și am obosit, drumul-i greu și am obosit, de departe am venit. La mulți ani, mulți ani cu bine, noi la vie flaim am fost, noi la vie flaim am fost, unde s-a născut Hristos,
La mulți ani, mulți ani cu bine, și-am văzut și piața, mamă, și-am văzut și piața, mamă, pe care Maria o cheamă. La mulți ani, mulți ani cu bine, cum umbla din casă în casă, cum umbla din casă în casă, ca pe fiul ei să-l nască. La mulți ani, mulți ani cu bine, mai târziu găsi apoi, mai târziu găsi apoi, un staul frumos de oi. La mulți ani, mulți ani cu bine, și acolo pe fân jos, și acolo pe fân jos, s-a născut Domnul Hristos. La mulți ani, mulți ani cu bine, care cu puterea sa, care cu puterea sa, va împărăți lumea. La mulți ani, mulți ani cu bine. Balsam sufletesc, spuneți doamna Cornelia, și vreau să vă rog, mai scrieți cei care ne-a scris din ce localități, ne scrieți din ce țară, vă rog foarte mult pe final să vedem de unde ați privit această emisiune, distribuiți în pagina dumneavoastră. Părintele Colțea avea foarte multe melodii pe care le iubea. Vreți pentru Părintele Colțea să mai cântăm ceva frumos? Haideți, vă rog frumos, pentru că am o datorie morală și de suflet. Iubea, de exemplu, Dor de Cluj, sau avea cântecul Tata și Cai, mi-aduc aminte, un cântec frumos. Avea acel cântec, unde vă duceți puteri, părinte, și vă tostinceți mereu, dar un cântec din copilărie, scris de Adrian Păunescu, vreau să-l cânt acum, pentru că, părintele, țineți minte că de fiecare dată când vorbea, evoca copilăria, evoca iubirea, evoca liniștea de acasă când stătea pe brațele mamei și dormea seara și își aducea aminte cum îl descânta mama, evoca amintirea tatălui, cu atâta dragoste cum nu am auzit pe nimeni, dar pe nimeni să vorbească așa. Noi nu putem face cu ce făcea părintele Colțea. Cântecul se numește Din copilărie, de Adrian Păunescu. O să vi-l pun pe melodia făcută de Tatiana Stepa, fie iertată. Ascultați versurile și eu vi le cânt așa ușor și duios. Să trosnească lemne în foc și să vină multă noapte, în pritvor de busuioc, cu miros de mere coapte, și să ningă din senor până la streașină și peste, și pe un scaun să adorm, adorm, ca de un drog și de o poveste, cu ziarul pe genunchi și cu ploapele căzute, să-mi răsară moartea-n trunchi și pe ochi să mă sărute, cei bătrâni să fie vii, pacea lumii fie gata, eu copil între copii, și pe afară tânăr tata, și bunica să mă ia, să mă duc încet spre pernă, și să simt venind din ea toată liniștea
eternă, să trosnească lemne în foc, sub un pietibric cu lapte, să miroase a busuioc, busuioc, să miroase a mere coapte, să miroase a mere coapte. Da, v-am cântat în iubire, ca să răspund la provocare și pentru că dorul e mare și frumos în această seară, haideți să ne despărțim aici cu drag și să-i mulțumim Părintelui Colția că a existat, că acum e în cer, dar îl avem între noi. Eu nu voi opri mărturia mea despre oamenii mari pe care i-am iubit și pe care i-am respectat, pentru că ei nu mai pot face mie niciun bine acum. Dar tocmai acum trebuie să vorbesc despre ei și trebuie să am caracter și trebuie să dovedim că iubim. Și când se termină emisiunea, să scrieți, pentru că asta înseamnă că v-a plăcut această emisiune, să o vedeți și să o revedeți, să o distribuiți pe pagina noastră. Scrieți mesaje și după ce se termină emisiunea, pentru că asta înseamnă că nu mai suntem în direct, exact ce spuneam, Părintele nu mai e în direct cu noi, dar noi vorbim despre El. Asta înseamnă a menține suflul iubirii frumos. A fost frumos? A fost frumoasă această ultimă melodie, v-a plăcut? Adrian Păunescu, din copilărie, pentru Părintele Colția, o dedicație specială. Auzi-ne, drag părinte, de acolo de unde ești, știu că ești viu, știu că ești lângă noi, știu că ne-ai auzit, știm că toate răutățile se vor spulbera și toate relele lumii vor dispărea. Rămân frumosul, rămâne frumosul și rămân oamenii mari. Rămân acești oameni care ne-au scris excepțional în această seară, iată de ce suntem iubiți. Pentru că suntem iubiți și pentru că iubim și pentru că avem dor și pentru că avem infinitul în noi pe totdeauna. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu. Vă mulțumesc foarte mult. Sunt Părintele Cătălin Dumitrian. Închid, rămân la mine acasă, aici cu gândul la Părintele Colția, cu gândul la cei dragi. Voi închide telefonul, nu mă veți vedea. Dumneavoastră veți rămâne în casa dumneavoastră, dar îmi veți simți cuvântul și îmi veți simți bucurie. Aduceți-vă aminte că într-o seară de noiembrie, ziua intrării în Biserica Maicii Domnului, Părintele Cătălin Dumitrean, în viață, spun, cu drag, cum eram în viață odinioară cu Părintele Colția, vă vorbea, vă cânta și vă spunea că totul e infinit. Amin.